Bună ziua! Astăzi vă voi prezenta un desert, o prăjitură bavareză. De fapt, este un tort care nu necesită coacere. Să vedem ingredientele. Pentru blat avem nevoie de 400 de grame de biscuiți cu cacao. Dacă nu aveți biscuiți cu cacao, aveți biscuiți simpli, puteți să adăugați în compoziție 2 linguri de cacao, 100 de grame de unt. Eu am pregătit aici 150 de ml de lapte căldus, dar s-ar putea să nu necesite chiar atât, în funcție de biscuiții pe care îi folosiți, și o esență de rom. Pentru cremă avem nevoie de 500 de ml de frișcă lichidă, eu am bătut-o în prealabil. 800 de grame de iaurt de fructe. Am optat pentru iaurt de vișine, dar desigur puteți folosi iaurt de căpșun, de zmeură sau de caise în funcție de ce dispuneți. Un pliculeț de gelatină pe care îl vom hidrata cu un pahar de apă. Iar pentru decor 200 de grame de ciocolată. Eu am ales amăruie, dar pentru un plus de aspect puteți folosi și albul. Începem prin a pregăti blatul. Eu am să fărămițez biscuiții. Dacă doriți, puteți să-i fărămițați în totalitate, dar eu am optat pentru niște bucățele mai mari ca să-i confere textură deosebită blatului. Am fărâmițat biscuiții, după cum puteți vedea au rămas bucățele mari așa cum v-am spus. Acum adăugăm cele 100 de grame de unt, esența de rom, și jumătate din paharul cu lapte și încercăm să-l omogenizăm. Adăugăm și cealaltă jumătate de pahar cu lapte. Așa arată aluatul și este gata de pus în formă. Am tapetat cu hârtie de copt o tavă care se poate detașa. Dacă nu dispuneți de o astfel de tavă, se poate folosi și o cratiță, dar aveți nevoie de folie de aluminiu sau de copt ca să puteți, după ce s-a întărit tortul, să-l scoateți cât mai ușor din formă. Vom așeza blatul, după care îl presăm să ia forma tării. Am așezat blatul uniform în formă și suntem gata să-l punem la rece până preparăm crema. Cât timp blatul se întărește la frigider, vom prepara crema. În frișca pe care am bătut-o vom adăuga cele 800 de grame de iaurt. Adăugăm câte puțin și amestecăm. Am amestecat iaurtul, suntem gata să punem și gelatina care între timp s-a hidratat. Am scos blatul de la frigider, am preparat crema și suntem gata să o punem peste blat.
vom păstra cam o treime din cremă pentru a orna tortul pe margine. The speed of sound, we can keep on the ground. Can't stay in one place. Încercați să întindeți crema cât mai bine. Keep moving Tortul este gata, pregătiți să meargă la frigider. like a bullet. Tortul este gata după ce a stat timp de 2 ore la frigider. Acum este gata pentru a-l îmbrăca cu restul de cremă care ne-a rămas. Ne folosim de o lingură și un cuțit. Like a bullet train. Este gata să meargă din nou la frigider, timp în care noi vom pregăti decorațiunile de ciocolată. Suntem gata pentru a face decorațiunile de ciocolată. Pentru început topiți cele 200 de grame de ciocolată pe care le-am prezentat deja. Eu le-am topit. Ciocolata trebuie topită fie pe baie de abur, fie la microunde, în reprize de câte 20 de secunde la o temperatură de 45 de grade. Am pregătit un con din hârtie cerată. După cum vedeți, are vârf ascuțit, încă nu l-am tăiat pentru că ciocolata va curge. Mă ajut de un pahar în care sprijin conul și acum torn ciocolata topită în con. Așezăm un pic ciocolata și strângem partea superioară a conului. Pentru decorațiuni m-am gândit ca în partea superioară a tortului să creăm un fluturaș. Fluturașul l-am desenat pe o hârtie cerată. Pentru ca fluturașul să prindă contur, aveți nevoie și de o cărticică mai groasă pe care să o deschideți la mijloc. După ce ați desenat modelul de fluturaș pe care îl doriți dumneavoastră, puteți să vă lăsați imaginația să creeze pentru voi. Îl așezați în mijlocul cărții și îl presați puțin . După ce ați fixat fluturașul în mijlocul cărții, e timpul să tăiem conul. Acum modelul fluturașului va veni umplut cu ciocolată. Keep moving like a bullet train.
Am terminat fluturatul. Acum trebuie să-l lăsăm să se întărească. Cel de-al doilea ornament la care m-am gândit este format din floricele care vor îmbrăca marginile tortului. Am creat modelul, am desenat floricele pe toată suprafața folii de copt. Lungimea ornamentului trebuie să acopere întreaga suprafață exterioară. Pe foaia de copt, unde am desenat modelul, vom începe să aplicăm ciocolata. Can't stop time. You keep worrying in my mind. And spaces Am terminat decorul în momentul în care ciocolata a devenit opacă și nu mai lucește. Acum putem să o aplicăm pe suprafața tortului. Presăm foarte bine și o lăsăm să se întărească. Am lăsat ciocolata să se așeze pe tort, acum putem să desprindem folia. O aranjăm puțin. Verificăm dacă fluturile s-au întărit și el și îl putem aplica pe el. E pregătit și fluturile? Todo comenzó cuando nos miramos, hubo una química especial, nos tomamos de la mano, dialogamos y desde ese momento yo vivo perdido en tus ojos, no me puedo controlar, será tu mirada, serán tus besos que no me dejan ni pensar, yo vivo perdido en tus ojos, no me puedo concentrar, será tu mirada que me cautiva y me hace delirar. Esto que siento es tan puro que en un solo minuto en ti dejo de pensar, cierro los ojos y ahí estás en cada día al despertar. Esto que siento es tan puro que cada día que pasa yo me enamoro más y más. Dragi telespectatori, astăzi la Masa Bănățeană o provocare dulce. Eu sunt Gabriel și vă mai invităm în bucătăria noastră și cu alte ocazii. Mulțumim pentru